Bună seara, doamnelor și domnilor, bună seara celor care sunt prezenți acasă, în fața telefonelor, în fața laptopului, pentru că transmitem și live acest spectacol. Știm cu toții de ce. Sunt condițiile impuse prin legea adoptată, trebuie să le respectăm în așa fel încât să ne putem desfășura în bune condiții spectacolul nostru. Desigur că am fost nevoit să amânăm spectacolul, tot din acest punct de vedere, dar iată că acum, în preajma Sfintelor Sărbători de Crăciun, am reușit să-l aducem în scenă, desigur, nu ușor, foarte multă muncă, dar credem noi că îl ducem la bun sfârșit. Chiar dacă sunt Sfintele Sărbători, nu am uitat și datele noastre și obiceiuri de iarnă, vom fi prezenți în 21 pe străzile municipiului cu alai obiceiuri de iarnă, sunt cel puțin 20 de ediții. Să-mi transmit și emoțiile pe care le am în aceste momente, pentru că e un spectacol foarte greu. Am emoții pentru că sunt și o parte din foștii mei dansatori în sală, cei care au pus bazele acestui ansamblu, cei care au muncit pentru ca tinerii de azi, tinerii din spatele meu, să poată profita de tot ce înseamnă frumos, tot ce înseamnă muncă, tot ce înseamnă deplasări, tot ce înseamnă spectacole de bună calitate. Vreau să mulțumesc, sunt 3 băieți de acolo din fosta mea generație care s-au detașat, să spun așa, este vorba de violin, Vali Gherga și cu Adi de la Glimboca, care fără nicio problemă mă sprijină din punct de vedere financiar, ori de câte ori am nevoie pentru buna desfășurare a manifestărilor noastre, și a fost suficient de mult în acest an. Am dus, iată că, la bun sfârșit, agenda noastră culturală, în totalitate, cu sprijinul lor și sprijinul și altor susținători ai noștri, și aș aminti pe Restaurant MoMA, DSN Security, familia Dumitriu. Dacă toți suntem la capitolul mulțumiri, să mulțumesc și lui Florin Blaga și domnului Festo pentru că asigură transmisia, să mulțumim și lui Sergio pentru că ne asigură sonorizarea și nu în ultimul rând să mulțumim și Consiliul Județean Timiș care ne-a sprijinit în acest an la 2 manifestări. Din păcate, nu am putut beneficia și de partea financiară pentru că spectacolul desfășurat în această seară, ca și dată calendaristică, ne-am întins până la ziua de astăzi. Dacă încheiam undeva până în data de 10 decembrie manifestările, desigur că puteam beneficia și de finanțarea lor, dar din respect pentru că ne-au aprobat finanțarea, i-am lăsat acolo pe afiș, pentru că așa este frumos. Și dacă vorbim de afiș, să mulțumim și societății Go Media, domnului Grațian, pentru că ori de câte ori am apelat, sigur că ne-a onorat toate comenzile fără nicio problemă. Acum despre spectacolul în această seară. Așa cum v-am spus, un spectacol pe care vrem să-l prezentăm, pe care l-am pregătit, nu este ușor pentru că necesită foarte multă cercetare în primul rând. Documentare și cercetare. Eu am avut ocazia și am prins în urmă cu câțiva ani o carte și răsfăind-o am dat de un capitol aparte, strigoi. Strigoi, priculici și m-am oprit la compartimentul priculici pentru că deviază din acest strigoi. Și anume, sau vârcolac poate să fie. Cu toții am auzit în copilăria noastră părinții noștri și bunicii noștri spunând mi-au luat laptele de la animale. Au dezlegat animalele din grajdi. Am avut sau am trecut printr-o pădure și am întâlnit cu omul lup. Sunt practici adevărate care le-am întâlnit.
am avut șansa să am pe profesoară, pe Narcisa Știucă, de la Facultatea de Literi din București, șefa catedrei de folclor, care dacă aș avea posibilitatea să vorbesc despre dânsa, cred că nu ar ajunge tot parcursul unui spectacol. Am avut ocazia să cercetez, am fost acolo unde și-a meritat locul și mi-a pus la dispoziție, văzând ce vreau să pun în scenă, mi-a pus la dispoziție un material interesant. Și de acolo a început documentarea. Eu spectacole de acest gen, spectacole creație, le-am mai făcut atât ca și dansator, cu regretatul Vasile Crețu, cât și cu Emilian Dumitru, chiar aici pe scena teatrului. Desigur, sunt doi, unul în cercetare, Vasilu Crețu, și iar Emilian Dumitru pe documentare și pe coreografie. Și am admirat încă de atunci și mi-a plăcut să mă implic în acest gen de spectacol. Desigur că și un lucru extraordinar pentru mine a fost faptul că în urmă cu câteva zile să mă sune fostul meu coreograf, Tomiță Frățescu, cu siguranță este prezent în aceste momente în fața telefonului sau laptopului, pentru că lui îi datoresc totul unde am ajuns eu în acești ani. El m-a îndrumat, el m-a sfătuit, prin el mi-am transformat pasiunea în carieră. Și îmi spune așa, pui, eu ai mare curaj să abordezi asemenea subiect, asemenea gen de spectacol. Știam că trebuie să ai două lucruri esențiale. Un colectiv bine pregătit și un colectiv prezent 100%. Colectiv bine pregătit am, nu mi-a fost teamă. Ei, cu prezența mai greu. Fac o paranteză, la noi în oraș nu au copiii ăștia nicio posibilitate de a urma cursurile unei facultăți. Toți își iau zborul spre Timișoara. Și atunci, sigur că lucrăm marți, lucrăm joi, lucrăm vineri seara, lucrăm joi, lucrăm vineri, lucrăm marți și tot așa. Dacă vă spun că nici vineri seara nu am fost cu toți 100% prezenți, ca la ora 21 să-mi vină copii de la ore, poate că nu mă credeți. Dar e un adevăr. Am reușit cu ei pentru că sunt copii serioși și m-am axat pe 4 actanți, care știam că pot să lucrez, sunt descurcăreți și pot să am mai mult alături de mine. De unde am plecat? Foarte simplu. Cu toții știm că fiecare dintre dumneavoastră și-a dorit în copilărie să meargă, după ce v-ați căsătorit, să meargă la mama acasă, în altă localitate. Nu aveam mijloace de transport, nu aveam nimic. Cum mergeam? Mergeam pe jos. Mergeam pe jos și la un moment dat soțul sau tânărul de lângă fată dispare. Unde dispare, e transformarea aia fără să știe fata că de fapt băiatul ei, tânărul ei, soțul ei, e de fapt priculici. Cu ce să apăre ea? Cu ce se poate apăra? Decât nu ia un băț, nu ia o piatră, își ia brăcirea de la cingătoare, pentru că știm cu toții, când am fost mici, brăcirea am avut în jurul nostru, neapărat de duhuri rele, de tot ce înseamnă rău. Așa ne puneau mamele noastre și bunicii noștri. O brăcire țesută în război. Ăla era simbolul nostru. Și atunci, e sigur că mai târziu își dă seama că în colțul gurii o lână. De unde poate să fie lână la băiat decât din brăcirea respectivă? Și atunci căutăm să aducem băiatul respectiv pe calea cea bună. Sunt fel și fel de texte. Și aici, la texte, reamintesc faptul că am lucrat cu 4 actanți, 4 dansatori, timpul lor limitat și am apelat cu plăcere și m-au ajutat enorm. Doamna Maria Voronca, regizor la Teatrul Municipal, și Elena Căpraru, actor, și am reușit și împreună cu Leo Groza să punem o coloană sonoră. Era imposibil de reținut atâta text. Ca să rețin așa un text, în primul rând trebuie să ai experiență de scenă, experiență de actor. Să nu uităm că în primul rând ei sunt dansatori și după aceea actori. Acum fiind actori astăzi. Unii dintre ei pronunță expresia scenetă. Nu e adevărat, este un spectacol creație. Așa se numește genul ăsta de spectacole.
Așa că de acolo, de scântecele respective, reușim să aducem pe băiat pe calea cea bună. Toate variantele pe care le-am întâlnit, fie vorbim despre strigoi, fie vorbim despre vârcolac, fie vorbim despre moroi, fie vorbim despre priculici, au un numitor comun și anume dragostea între tineri s-a înfăptuit atunci când nu era necesară din punct de vedere liturgic, biblic, adică marele posturi sau între verișori sau între nepoți sau între nași și băiat sau fată și așa mai departe. Deci lucruri interzise prin religie și apar asemenea creaturi. Sau am mai întâlnit cu toții atunci când fata este însărcinată și caută să fure ceva, neintenționat și duce la față sau unde apare o pată. Cu toții știm treaba asta. Ei, se spune că dacă o duci la spate, apare o podiță. Iată că se transformă automat în strigoi. Sau dacă însărcinată și îngroapă pruncul nou născut, s-ar transforma în vârcolac, în moroi. Înțelegeți? Niște practici care au fost, pe care le-am citit cu mare atenție, le-am cercetat și am încercat să le aduc în scenă pentru ca dumneavoastră să le înțelegeți. Pentru că altfel e foarte greu să deduci ce face băiatul acolo sau ce face fata aia sau ce spune și așa mai departe. Sigur că spectacolul are două părți, nu puteai să mergi cu priculiciul o oră și jumătate. Dar în așa fel am conceput spectacolul încât dumneavoastră să nu vă dați seama că trecem la partea a doua. O să vă dați seama din spectacol, fără să tragem cortina, fără să dăm o pauză de 1 minut, 2, 3. Și aici intervin și colegii mei instrumentiști, pe care vreau să-i salut și să le mulțumesc din suflet că au muncit alături de mine, cu Ionel Groza. Sigur că e Dana Guresu, care a venit alături de noi la repetiții, pentru că face parte din spectacol. Să nu uităm nici pe Doriana Talpeș, pe care am invitat în această seară, și sunt cele 3 fete ale mele, 3 fete dansatoare, care iată s-au ridicat, s-au remarcat și din dansatoare au ajuns soliste vocale, Larisa Lungu, Andreea Drogoman și Andreea Farcaș. Ca și zone no-folclorice am ales, în afară de Banat, 2 zone, Bihorul și Sălajul, iar la Banat v-aș ruga frumos să fiți atenți acolo la partea bărbătească. E o competiție, să spun așa, între munte și câmpie, între brâuri de munte și soroacele bănățene. Am fost prezent la Cluj cu acest material, a prins foarte bine și în fața jurului și specialiștii care au fost de față. Eu le-am spus la dansatori atunci, nu vă așteptați să luați locul întâi, pentru că niciodată nu o să putem bate o comună cum este Frata, Comuna Frata, unde autenticul depășește orice imaginație ale noastre. Nu vreau să vă mă rețin, vreau decât să vă transmit multă sănătate, sărbători cu bine, sărbători fericite și vă mulțumim pentru că ați fost și sunteți alături de noi. Doamne ajută! Verde 3 migdale, pe-a gură de vale, într-un boaz de mare, între răchițari, o casă în picioare. Cu 9 celare, cu 9 umbrare, cu ferești în soare, 9 legăioare, cu al voichiței 10 inimioară rece. Casa-mi stăpânea și mi-o vătăja cea babă bătrână,
cu brâu de lână. Baba mai avea, pe Din Costandin, legăior dintâi, cel cu barbă neagră și cu mintea întreagă, cojocel de miel și mintea de domn. Din ce mi-aș făcea, ziua se scula, casa cum îmbrăca, bastonul și-l lua și la târg pleca. La târg târgușor, la târgu de dor, la târgu de flori, de mari negustori. Acolo ajungea și la el venea greci neguțători, sunt ei de pe mări, Voică împețitori. Dine Costandine, nene Dragomire, cel cu barba neagră și cu mintea întreagă, cojocel de miel și mintea de domn, ne dai pe Voica, sirioara ta, fata maică ta. Greci neguțători, sunteți de pe mări, Voică împețitori? Nu dau pe Voica, sirioara mea, fata maică mea, până noi vorbi, nu mă-i sfătui tot cu măicuța. Acasă ajungea, din poartă striga, mamă! Mama mea! Mamă! Mama mea! Nouă ne-a venit și ne-a poposit greci neguțători, sunt ei după mări, Voică împețitori. Dine Constantine, Dine Dragomire, cel cu barba neagră și cu mintea întreagă, cojocel de miel și mintea de domn, nu dau pe Voica, sirioara ta, fecioreaua mea, în cea nadolie, cea țară pustie, de unde să mai vie? Dă-o, mamă, dă-o, că eu mă mai leg, mândru legământ pe o pală de vânt și un pumn de pământ. Iarna s-o aduc, iarna de 5 ori că sunt sărbători, iarna mi-e geroasă, oamenii prin casă și Voica mireasă. Vara de 3 ori că sunt lucrători, vara mi-e văroasă, oamenii la coasă și Voica mireasă. De ce mi-aș făcea? Pe mă s-a înșelat, pe Voica mi-o da în cea nadolie, cea țară pustie, de unde să mai vie? Voica, cum pleca, în sat le intra ciuma grabnica, cea despletita, cea urcioasa, legăior ce-mi rămânea, Doamne, toți ce mi-și murea, puișorii ei, puișori de zmei, pe la căpătâie, cioburi de tămâie. Baba îngropa și mi-i pomenea și mi-i tămâia, la Din ajungea și mi îngenunchea și mi-l blestema. Dine, Dine Costandine, legăior dintâi, cel cu barba neagră și cu mintea întreagă, cojocel de miel și mintea de domn, maică, fierul și oțelul, tot să ruginească, trupșorelul tău să nu putrezească, că m-ai înșelat, pe Voica de-am dat, în cea nadolie, cea țară pustie, de unde să mai vie? Blestemul de mumă, ca boala de ciumă, blestem se prindea și Din auzea, pământ nu răbda și rugă înălța. Doamne, stâlpul de la cap, fă-mi-l, Doamne, cal de lemn, să scap de blestem, pânza după ochi, fă-mi-o ipingele, să încalec pe ele, să scap de blesteme. Domnul auzea, ruga împlinea și Dine ieșea, mormântul-i crăpa, calul încăleca, la Voica pleca. Prin sfinte întunerici, prin sfinte biserici, în cea nadolie cu Voica să vie. Acolo ajungea, nuntă se nunta, lăuntari la masă, nașul sta prin casă și Voica mireasă. Dine ce-mi făcea? Pe cal o punea și cu ea pleca. Prin negre întunerici, prin sfinte biserici, la valea frumoasă aproape de casă, mergeau ce mergeau, Voica îl întrebau: Dine Constantine, nene Dragomire, verde siminoc, trupșorelul tău miroase om mort. Sorul mea, Voica, nu te speria, că eu am plecat, ploaia m-a udat, cal de lemn mult vântul m-a bătut, părul mi-a căzut, de-aia sunt așa. Mergeau ce mergeau, paserile cântau: țurțuliu-liu, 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 duce mort pe viu. Nene Costandine, nene Dragomire, aste păsărele ce cântă cu jele, ce să fie ele? Sorul mea, Voica, nu te speria, că nu-s păsărele, și sunt sufletele, păsări albe sunt, cei care au murit cu corp și lumină, cu slujbă creștină.
Mergeau ce mergeau, acasă ajungeau, la Valea Frumoasă, aproape de casă. Din descăleca, din gură zicea: sorul mea Voica, uite poteceaua, uite cășcioreaua, eu mai prididesc, cal să-mi priponesc, trup să-mi odihnesc. Căreara i-o da și Voica pleca, acasă ajungea. Din poartă striga: mamă, mama mea, deschide ușa, că eu sunt Voica, fecioreaua ta. Fugi, ciumu, de aici, nu mă ispiti, că m-ai ispitit de mai prăpădit, că astăzi ori mâine mă iei și pe mine. Mamă, mama mea, deschide ușa, că eu sunt Voica, fecioreaua ta. De ești tu, Voica, găuresc ușa, bagă-ți cosița. Ușa găurea, cosița-și băga, măsa mi-o vedea și mi-o cunoștea. Ușa-i deschidea și se bucura, și mi-o îmbrățișa și mi-o săruta. Domnul le vedea și ștei le făcea. Mama mea cu părul și cu sufletul becea, dă dor greu și dă năcaz. Că prea rar mai vin acasă, mă. Soarele meu sfânt, îngerul meu pe pământ, plânge inima în mine. Mi dor și mie de cine
avea ce zile oi avea că-n leagăn mai purtat mă și bine m-ai învățat, măi, și-am prins pe umărul tău, măi. Când m-a fost în viață greu, măi. Hei, buba bubelor! Hei, buba bubelor! Hei, moima moimelor! Hei, moima moimelor! Hei, bubă de 99 de feluri! Hei, bubă de 99 de feluri! Hei, bubă de 99 de tipuri! Hei, bubă de 99 de tipuri! Nu coace, nu face, nu coace, nu face, nu ustura, nu pițega, nu ustura, nu pițiga, nu săpa ca porcii, nu roade ca câinii, nu săpa ca porcii, nu roade ca câinii, ci te întoarce și nu te coace, ci te întoarce și nu te coace, cum s-o întors soarele de-amiază, cum s-o întors soarele de-amiază, și piei cum piere roa de soare, și piei cum piere roa de soare, și scopitul sub picioare, și scopitul sub picioare, și tu te topește și te modelește, și tu te topește și te modelește, cum s-a topit cărbunele aesta, cum s-a topit cărbunele aiesta, și cum se topește și se modelește, și cum se topește și se modelește, 99 de lumine, 99 de lumine, 99 de biserici, 99 de biserici, 99 de făclii, 99 de făclii, 99 de altaruri, 99 de altaruri. Așa să pierzi și tu, bube rele și spurcate. Așa să pierzi și tu, bube rele și spurcate. Nouă moroi, nouă strigoi, nouă fermecători, nouă de ochitori, nouă moroaie, nouă străgoaie, nouă fermecătoare, nouă de ochetoare. Îi dezleg maiul, plumânile, rărunchii, foalele, crucile șelelor, îi dezleg nașterea, îi dezleg apele, îi dezleg foaia, îi dezleg stratul, îi dezleg picioarele. Zi acum așa,
Angeliana mea să vă și ne joacă, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Cu șihuri pe loc, pe mine la joc, nu eu să mă întreacă, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Ai da frate, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, bă, să-l tace, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Bă, sub mână, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, ai da mână, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Mi-s pătimaș și la joc fruntaș, de mic mi sunt frunce, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Animalul m-a luat, nici când l-a jucat, că mi stă la munce, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Ai da frate, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, bă, să-l tace, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Ai da frate, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, bă, să-l tace, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Cine-i drăgos și la joc fălos, nu se dă deoparte, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Sânge muzica și place viața, ar gusta de întoarce, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Ai da frate, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, bă, să-l tace, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Ai da mână, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, după strună, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Hai și voi la joc, nu mai stați pe loc, că vă stă norocul, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Că nu-i bănățan, pe loc și bogan, să nu-i placă jocul, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Hai da frate, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, bă, să-l tace, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Hai da mână, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, după strună, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Hai da frate, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, bă, să-l tace, la-i-la-ri-ra-ri-ra. Hai da mână, la-i-la-ri-ra-ri-la-la-la, după strună, la-i-la-ri-ra-ri-ra.
Că o ară și o seamănă și o grapă și răsare și crește și înflorește și se alege și culege și o întinde și o usucă și o topește și o scoate din topitoare și o usucă la soare și o rumpe și o bate și o meliță și o ragilă și o perie și o toarce și o rășchie și o zolește și o clătește și o dă pană și o urzește și o învelește și o năvădește și o pornește și o țeasă și o gătește și o albește și o croiește. Și-ți va mai ieși lupul înainte ca să te înspăimânte, să nu te înspăimânți, frate bun să-l prinzi, că lupul mai știe seama codrilor și apotecilor și el te va scoate la drumul de plai, la un ficior de crai, să te duci în rai, că acolo-i de trai.
suflet și cu mult drag vă spun bine v-am găsit. M-a fost dor să vă mai când aia am venit. De suflet și cu mult drag vă spun bine v-am găsit. M-a fost dor să vă mai când aia am venit. Să mă ascultați, petreceți cu mine, că numai ești cu voi, ui ce rău în lume. Să mă ascultați, petreceți cu mine, că numai ești cu voi, ui ce rău în lume. Drag m-a fost și drag m-a fi în Lugoș la mine, că aici tot românul își petrece bine. Drag m-a fost și drag m-a fi în Lugoș la mine, că aici tot românul își petrece bine. Să mă ascultați, petreceți cu mine, că numai ești cu voi, ui ce rău în lume. Să mă ascultați, petreceți cu mine, că numai ești cu voi, ui ce rău în lume. Dorul de banaci voi nici când o să-mi pleacă, că așa îi tot românul când acasă pleacă. Dorul de banaci voi nici când o să-mi treacă, că așa îi tot românul când acasă pleacă. Să mă ascultați, petreceți cu mine, că numai ești cu voi, ui ce rău în lume. Să mă ascultați, petreceți cu mine, că numai ești cu voi, ui ce rău în lume. Să mă ascultați, petreceți cu mine, că numai ești cu voi, ui ce rău în lume. Să mă ascultați, petreceți cu mine, că numai ești cu voi, ui ce rău în lume. Până-s cântări pe lume, la-i-la, la-i-la, viața tot mândră rămâne, la-la-la-i-la-la. Până-s cântări pe lume, la-i-la, la-i-la, viața tot mândră rămâne, la-la-la-i-la-la. Oricât ce-ar treșa, la-la-la-i-la-la, viața mândră rămânea, la-la-la-i-la-la. Că oricât ce ori treșa, la-la-la-i-la-la, viața mândră rămânea, la-la-la-i-la-la. Mi-e drag să mă petrec, la-i-la, la-i-la, nu-i vai dacă anii trec, la-la-la-i-la-la. Mi-e drag să mă petrec, la-i-la, la-i-la, nu-i vai dacă anii trec, la-la-la-i-la-la. Că oricât s-ar aduna, la-la-la-i-la-la, tot cine are inima, la-la-la-i-la-la. Că oricât s-ar aduna, la-la-la-i-la-la, tot cine are inima, la-la-la-i-la-la. Ce culeagă mi-l fac, la-i-la, la-i-la, și la orice boală leac, la-la-la-i-la-la. Când ce culeagă mi-l fac, la-i-la, la-i-la, și la orice boală leac, la-la-la-i-la-la. Ține-mă, Doamne, așa, la-la-la-i-la-la, cât mă bate inima, la-la-la-i-la-la. Să petrec și să iubesc, la-la-la-i-la-la, și de drag să păcimesc, la-la-la-i-la-la. Ține-mă, Doamne, așa, la-la-la-i-la-la, cât mă bate inima, la-la-la-i-la-la. Să petrec și să iubesc, la-la-la-i-la-la, și de drag să păcimesc, la-la-la-i-la-la.
și dor mult, mi le-ai pus pace în suflet de la început. Dacă n-ar o lume, noi doi împărțim, avem lumea la picioare, fiindcă ne iubim. Țucă-mă și mă dezmiartă, pace dragă, o viață întreagă, la-la-la-la-la-la. Lângă cine și-al tău drag n-aș pleca, viața m-o dau pentru cine tu ești partea mea. Sufletului meu și-o am mai de preț pe lume de la Dumnezeu. Ești averea toată, soarele meu drag, care-mi luminează viața și-mi răsare în prag. Țucă-mă și mă dezmiartă, pace dragă, o viață întreagă, la-la-la-la-la-la. Lângă cine și-al tău drag n-aș pleca, viața m-o dau pentru cine tu ești partea mea. Tu faci viața bună și traiul frumos, bage jumătatea mea, bănățan fălos. Traiul tot băgiță, la picioare mi pui, că mi-s tot ce ai, măi drag, zi și noapte-mi spui. Țucă-mă și mă dezmiartă, pace dragă, o viață întreagă, la-la-la-la-la-la. Lângă cine și-al tău drag n-aș pleca, viața m-o dau pentru cine tu ești partea mea. Nu-i sărbătoare ca-n sufletul meu, când ce știu parce de mine, când ce știu a meu. Inima din mine face tare-n piept și sunt cât o viață întreagă, dragul să-l aștept. Țucă-mă și mă dezmiartă, pace dragă, o viață întreagă, la-la-la-la-la-la. Lângă cine și-al tău drag n-aș pleca, viața m-o dau pentru cine tu ești partea mea. Țucă-mă și mă dezmiartă, pace dragă, o viață întreagă, la-la-la-la-la-la. Lângă cine și-al tău drag n-aș pleca, viața m-o dau pentru cine tu ești partea mea. Nu-i păcat, ne-am iubit și ne-am lăsat, ne-am iubit și ne-am lăsat, la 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 la. Măi băgiță, nu-i păcat, ne-am iubit și ne-am lăsat, ne-am iubit și ne-am lăsat, măi la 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 la. Ne-am iubit că ne-am plăcut și la urmă ne-am urât, și la urmă ne-am urât, măi la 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 la. Ne-am iubit că ne-am plăcut și la urmă ne-am urât, și la urmă ne-am urât, măi la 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 la. Am greșit cu vorba rea, măi la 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 la. N-am greșit cu inima, am greșit cu vorba rea, am greșit cu vorba rea, măi la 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 la. Vorba o zbura ca norul și-am rămas numai cu dorul, și-am rămas numai cu dorul, la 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 la. Vorba o zbura ca norul și-am rămas numai cu dorul, și-am rămas numai cu dorul, la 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 la. Și ți-i un pic, tu fi dor și ți-i un pic, măi la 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 la. Nu-i nimic, bage nimic, tu fi
și ții un pic, să fi dor și ții un pic, vai la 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 la. După serile senine și l-ai petrecut cu mine, și l-ai petrecut cu mine, la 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 la. După serile senine și l-ai petrecut cu mine, și l-ai petrecut cu mine, la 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 la. Și m-am spus la calorul și-am rămas numai cu dorul, și-am rămas numai cu dorul, la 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 la. M-am spus la calorul și-am rămas numai cu dorul, și-am rămas numai cu dorul, la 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 la. Și viața și-ai lăsată, au, viață au, îmi prins drag că ea să cadă, la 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 la. Când ajungi să o prețuiești, au, viață au, atunci trebuie să o părăsești, la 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 la. De-aia zic așa, cât o să trăiesc, tot ce-i fain pe lumea asta, vreau ca să probesc, au, fac ce vreau să fac, din tot și mai bun. Că nu pun eu preț pe mine, nici alții nu pun. Cât ești tiner și-n pucere, au, viață au, îți va să strângi avere, la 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 la. Și plăcești cum ai tăi ani, au, viață au, pentru avere, pentru bani, la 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 la. De-aia zic așa, cât o să trăiesc, tot ce-i fain pe lumea asta, vreau ca să probesc, au, fac ce vreau să-mi fac, când tot și mai bun, de nu pun eu preț pe mine, nici alții nu pun. Pentru cât ce-s trecătoare, au, viață au, omul dă un preț prea mare, la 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 la. Când s-ar bucura de toate, au, viață au, nu mai are sănătate, la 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 la. De-aia zic așa, cât o să trăiesc, tot ce-i fain pe lumea asta, vreau ca să probesc, au, fac ce vreau să-mi fac, din tot și mai bun, că nu pun eu preț pe mine, nici alții nu pun. De-aia zic așa, cât o să trăiesc, tot ce-i fain pe lumea asta, vreau ca să probesc, au, fac ce vreau să fac, din tot și mai bun, că nu pun eu preț pe mine, nici alții nu pun. Inima ți ruptă-n două, la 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 la. Grobești dragoste nouă, la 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 la. Inima ți ruptă-n două, la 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 la. Grobești dragoste nouă, la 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 la. Nici ma veche nu o lași, la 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 la. Nici ma nouă nu împași, la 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 la. Nici ma veche nu o lași, la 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 la. Nici ma nouă nu împași, la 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 la. Așa-i când iubești, la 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 la. Greu ce hotărăști, la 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 la. Așa-i când iubești, la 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 la. Greu ce hotărăști, la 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 la. Să lași dragostea veche, la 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 la. Mulți ani s-au fost pereche, la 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 la. Să lași dragostea veche, la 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 la. Mulți ani s-au fost pereche, la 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 la. Inima cu ei deodată, la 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 la. Și să vrei n-o uiți vreodată, la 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 la. Inima cu ei deodată, la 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 la. Și să vrei n-o uiți vreodată, la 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 la. Așa-i când iubești, la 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 la. Greu ce hotărăști, la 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 la. Așa-i când iubești, la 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 la. Greu ce hotărăști, la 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 la.
dragoste nouă ai vrea, la-i-la, la-i-la, cu patimă în ea, la-i-la, la-i-la. Că-i scurtă, dar înșelătoare, la-i-la, la-i-la, și-ai să vezi că dorul doare, la-i-la, la-i-la. Că-i scurtă, dar înșelătoare, la-i-la, la-i-la, și-ai să vezi că dorul doare, la-i-la, la-i-la. Așa-i când iubești, la-i-la, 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 greu ce hotărăști, la-i-la, la-i-la. Așa-i când iubești, la-i-la, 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 greu ce hotărăști, la-i-la, la-i-la. Ce șancu până stai, la-i-la, la-i-la, și să lașe și să dai, la-i-la, la-i-la. Da șancu până stai, la-i-la, la-i-la, și să lașe și să dai, la-i-la, la-i-la. Dragostile să le ține, la-i-la, la-i-la, cu amândouă să rămâne, la-i-la, la-i-la. Dragostile să le ține, la-i-la, la-i-la, cu amândouă să rămâne, la-i-la, la-i-la. Așa-i când iubești, la-i-la, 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 greu ce hotărăști, la-i-la, la-i-la. Așa-i când iubești, la-i-la, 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 greu ce hotărăști, la-i-la, la-i-la. Așa-i când iubești, la-i-la, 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 greu ce hotărăști, la-i-la, la-i-la. Așa-i când iubești, la-i-la, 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 greu ce hotărăști, la-i-la, la-i-la. Mulțumim frumos!
trugit o viață moșu, sărăcei și o casă. Azi are casa chicită și-amlie frumoasă. S-o trugit o viață moșu, sărăcei și o casă. Azi are casa chicită și-amlie frumoasă. Că și nu-ți m-o pus asară, ce-o și puteam spune, că și-o trugit moșul meu, tot mie mi rămâne. Că și nu-ți m-o pus asară, și-o și puteam spune, că și-o trugit moșul meu, tot mie mi rămâne. Lăcăt să nu pun prăpoartă când moșul să duce, ni să cuce să dau casa străin să o apușe. Lăcăt să nu pun prăpoartă când moșul să duce, ni să cuce să dau casa străin să o apușe. Iar de fiind moreț să fie, bușa cu să crească, să plăcesc vreun om de sat să mi-l primenească. Iar de fiind moreț să fie, bușa cu să crească, să plăcesc vreun om de sat să mi-l primenească. A plecat de-i între cuce cu mâna-i bătrână, cu un bât și o vorbă moale, vaca așa z-o mână. A plecat de-i între cuce cu mâna-i bătrână, cu un bât și o vorbă moale, vaca așa z-o mână. Cu pombeșa strânge puii, cloța de el pusă, când și când și-aduși aminte de vremuri apusă. Cu pombeșa strânge puii, cloța de el pusă, când și când și-aduși aminte de vremuri apusă. S-o pus moșul cu Neopinca și straița nu-i roasă, cu ele și-o câștigat tot ce are acasă. Și-o pus moșul cu Neopinca și straița nu-i roasă, cu ele și-o câștigat tot ce are acasă. Aure ca el nu-i nima, satul întreg știe, și-o strâns moșul viață tot ce-mi rămâne mie. Aure ca el nu-i nima, satul întreg știe, și-o strâns moșul viață tot ce-mi rămâne mie. Rămoșul meu n-am să las și Doamne dă-i bine, o trugit o viață întreagă numai pentru mine. Rămoșul meu n-am să las și Doamne dă-i bine, o trugit o viață întreagă numai pentru mine. Bună seara și bine v-am găsit! Mă bucur din suflet să revăd lugojeni, să-mi revăd colegi dragi și vreau să încep prin a-i mulțumi domnului Puiu Munteanu pentru că de fiecare dată am fost prezent aici în fața dumneavoastră alături de minunatul ansamblu de aici de la Lugoj. Pentru că anul acesta noi bănățenii am pierdut unul dintre cei mai reprezentativi și a spune eu și îndrăgiți interpreți de la noi din Banat. Mă refer la regretatul Petrică Moise, doina pe care am să o aduc astăzi în fața dumneavoastră. Am auzit-o prima dată cântată de el, de omul de la care noi, interpreții, am rămas cu foarte multe cântece. Și acum de sărbători să ne aducem aminte de cei care au fost înaintașii noștri, să nu-i uităm și să-i pomenim când avem ocazia. Pentru dumneavoastră o doină frumoasă, bănățeni. Cum să stâng eu dorul tău, măi, baci-o, baci-o de rană, că mă arce și mi greu, cum să stâng eu dorul tău, măi, baci-o, baci-o
că mă face să-mi greu, mă. Da s-o stânge el odată face lumea aia. Mă doare inima tare, bacio dragă, că mi se bacio ca s-o floare. Mă doare inima tare, bacio, bacio dragă, că mi se bacio ca s-o floare. Se mă doare inima, mă, că nu pot să fiu se mă doare sufletul, mă, că m-ai lăsat la altul, mă. Bage pupă Iorgovan, pui mândru de Vănățan, la lucru și la sucată, măi fain visor de sat, Vănățan adevărat, la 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 la. La lucru și la sucată, măi fain visor de sat, Vănățan adevărat, la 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 la. Ce-ai născut în sat frumos,
De viță de neam fălos, de viță de bănățan, nici somruș, nici mogan, suflet bun, dulce divan, la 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 la. De viță de bănățan, nici somruș, nici mogan, suflet bun, dulce divan, la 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 la. Face mândru nume ai, dați vișorul ce dai. Ești ca bradul de fălos, la vorbe ești răgăstos și iubești doar ce frumos, la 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 la. Ești ca bradul de fălos, la vorbe ești răgăstos și iubești doar ce frumos, la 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 la. Cinereță cum ce treci, ca banii zbonerești. Cinerețe stă-i așa, lasă-mi băbăcița să rămână partea mea, la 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 la. Hai frumos să împărțăm o viață, să ne iubim cu dragoste, să trăim, la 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 la. Cinerețe stă-i așa, lasă-mi băbăcița să rămână partea mea, la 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 la. Hai frumos să împărțăm o viață, să ne iubim cu dragoste, să trăim, la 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 la. Vă mulțumesc mult, mulțumesc tare mult colegilor. Vă doresc tuturor sărbători binecuvântate, cu sănătate și alături de cei dragi. Să ne revedem cu bine, tot aici, la Lugoș. Sănătate multă tuturor, sărbători fericite!
Nu puteam să încheiem spectacolul nostru fără să vă oferim o colindă. Am făcut acum pe moment în culise. Dumnezeu să vă dea sănătate multă, bucurii, sărbători binecuvântate și să ne revedem cu bine. Doamne ajută!